Dragilor, astăzi o să pregătim un pui la cuptor, așa că haideți să vă arăt cum l-am făcut. Pentru început o să-l porționăm și mai vedem mai pe parcurs. După ce am porționat pui, o să luăm o tavă, o să-l punem în tavă, o să-i dăm cu boia, sare, piper, cimbru, și o să-i punem niște crenguțe de cimbrișor și rozmarină în tavă. O să-i dăm cu ulei de măsline și îl masăm. Eu o să-i pun și zeama de la 2 lămâi. Mie îmi place carnea să aibă puțin gust de lămâiet sau de lime. Acum depinde ce ai în casă. După ce ai pus zeama de lămâie, poți să adaugi și două cepe roșii. Mie așa îmi place și asta i-am făcut și eu. Dacă tot n-a fost cu minte puiul, o să-l aruncăm în cuptor la 180 de grade timp de 2 ore. Puiul este gata, puteți să-l serviți cu orice garnitură doriți. Eu o să-l servesc cu piure. Da, merge folosit și cartof prăjit, și orez, și o salată de vară. Contează ce aveți prin casă. Vă urez poftă bună și spor la treabă!